Deci am revenit cu o nouă mapă pe Minecraft. De fapt e cam prima mapă de pe canal. Să mulțumesc lui Spire777 pentru această mapă. Tocmai am aflat de, adică n-am mai jucat nimic. Astăzi de dimineață mi-am descărcat-o. Deci info. Fără cheat-uri. Ok. Ok, deci general nimic. Ok. YouTuber seria, ce-o fi asta? Ce tare. Oricum sunt și YouTuber. Back to spawn. Să nu mai mă duc în alte camere mele, în camera mea. A, ăștia sunt numai YouTuber de-a popular. Asta. Așa. Asta zice o muzică. Start map. Daybreak, sun in my eyes. În care trebuie să găsiți butoanele. But my bones are stiff and you're still blurry. Kinda like through the sky. Like a bear in my winter cave, I'm crawling out. Some of us feel way better once the sun is out. Breathe in, breathe out. Walk with me, tell me a story. Let it all out. Breathe in, breathe out. Everything that makes you worry, just forget about it. Let the warm raindrops touch your face. Kiss your eyes and lips in veins. Feel your legs give out, take you high, way close to the blue skies. Breathe in, breathe out. Walk with me, tell me a story. Let it all out. Breathe in, breathe out. Everything that makes you move, just forget about it. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. În camera asta sigur nu este. Deci nu este. Mai puțin. Dar dacă e vreunul dintre astea. Opri muzica. Mai vreau muzică. Mai vreau muzică. What the fuck? Pumpkin. Normal mi-aș fi luat pumpkin-ul și mi l-aș fi pus. Da. Nu
nu aș mai găsi butonul, adică mi-ar fi greu să mai văd. Și aștia să-l ratez. Uite, pe asta trebuie să mă uit. Am putea să-l ascunde acolo. Da, trebuie să ascundă un buton aici. Asta trebuie să fie. Oricum, cea mai bună modalitate să găsești butoane este să o iei prin eliminare. Adică nu în camera, am eliminare. Uite-te să butonul ăla. Oricum ar fi cam simplu tot. Ah, acolo e ceva. E bucată de tot. Da! Desigur e un lever și când o să-l apăs o să-mi o ia bucata aia de acolo. Cred că o să încep să mă uit pe sub chesturi. Cred că am singurul loc unde nu m-am uitat. Ok, nimic, e solid. Ok, nimic. Nu sub asta. Nu. Aici e. L-am găsit. Deci gata. Windmill. Level 1 și nu mai am nevoie de el. This level is ultra easy. Da, cred că e chiar aici la vedere pe undeva. Hai că ultra easy. Hai că știu ce înseamnă. Trebuie să pot să ajung acolo cumva. Farming this level is ultra easy. E un copac, cred. Pot să mă fi... Arăst. Nu idee. Așa. Am sfit un copac. Hint. E undeva afară. De ce afară? Nu știu dacă îi putea să ajung acolo. Nu pot. Decât dacă a sărit de la geam sau cea. Să nu fie gen să pot să-l ating sau ceva. Dar care-i chestia cu partea aia roșie? Nu înțeleg ce-o fi. Care peste ceva. Ok, de ce afară? Cred că e o chestie cu sign-ul ăsta, nu știu ce. Oricum, asta e cam prima mapă care o postez pe canal. Dacă vă plac, dacă vă plac să dați like-uri, să mai scrieți în comentarii. Nu, nimic aici. Ar fi trebuie să mă păcălească. E ceva aici cu siguranță. Ok, să încep un buton pe ston. Da, e clar că e acolo ceva. Ce scrie asta? De fapt nu e nimic. Are dreptate, Simon. Are dreptate. Simon. Tantam chestia, mă gândesc la bucata aia de lână. Era albastru, ce... pot să intru și aici. Nu știu, mă gândesc la apă. Nu știu, cred că poți să ajungi pe cealaltă parte cumva. Asta vreau să știu.
nimic. De fapt n-ai avea cum, adică... Ok, deci partea e roșie, deci nu e nimic acolo. Ah. Și asta e albastră. Ah, dar chiar însemna ceva. Carota albastru, deja chiar trebuie să fie pe partea albastră. Dacă acolo era albastru. Acum deci. Cred că e cea mai grea mapă care am jucat-o până acum. De găsi butoane. Oricum nu are cum să le ascundă printre astea, deci nu are niciun sens să caut. De o chestie cu asta. Of. Este. Ce pe aici? Hai că mai descoperit ceva nou. Știu pentru ce chestia asta. E pusă ca să circulce, fără să atingi apa sau alea. Uite. Așa. E ce că e ușor, dar mie nu mi se pare, e super greu. Mă mai duc o dată jos să verific. Ok, atunci încep prin eliminare. Deci toată zona asta deja am verificat-o. Am văzut ceva. E un lever acolo. L-am văzut foarte bine. Dar sunt mai multe. Și nici nu pot să ajung la ele. Deci ceva ciudat acolo. Aici e clar că nu e nimic. Deci nu găsesc nimic, numai să nu fie pe moară. Și... mi s-a părut. Ok, deci am reușit să găsesc un indiciu. Era chiar aici. În chestia asta. Puteai să treci prin ea. N-am mers mai departe. Era chiar aici butonul. Era simplu. Ok, deci ship. Nu știu după ce mă uit prin chesturi. Ok, deci o să întreb chest. Cealaltă nu sunt. Numai asta e. Ok. Nu știu care e chestia. Cred că trebuie să fie ceva. Nu am cum. Atunci ar fi genul ăla de mapă care trebuie neapărat jucată în 2-1 să țină ăla deschis. Asta nu prea merg deschisă. Aha. Ce acolo? Un spațiu liber. De fapt e peste tot.
Măcar un hint să găsesc. Oricum o să închei aici episodul 1, o să continui.